Ați cumpărat o plantă de lămâi foarte frumoasă și în scurt timp a devenit așa, ori în acest fel, ori chiar mai rău, cu ramurile chiar uscate, sau așa, cu ramurile uscate și cu lăstari care au crescut de pe tulpină. Oare unde se greșește? Cum putem recupera din nou plantele noastre care au intrat în suferință, care au pierdut frunzele și ce e de făcut să nu le pierdem de tot? Dacă încă ești în video, înseamnă că ai o problemă destul de gravă la planta ta de citrice, la planta ta de lămâi și vrei să redevină frumoasă ca și înainte. Sau pur și simplu aveți o plantă foarte frumoasă de lămâi și vreți să o mențineți în această formă. În minutele următoare am să vă explic cum să nu ajungeți în această situație sau chiar dacă ați ajuns, ce trebuie făcut acum, cum să le recuperăm, dar mai important este să nu repetăm de fiecare dată aceeași greșeală. Inamicul numărul 1 la plantele de citrice, la plantele de lămâi, este apa. Apă în exces. Apă foarte rece de la robinet pe timpul iernii. Apă stagnantă. Sol care reține foarte multă apă. Apă în tăvița de sub ghiveci. pH-ul ridicat de la apa de la robinet. O altă problemă. Curenții de aer. Aer foarte uscat, deci o poziționare incorrectă a plantei pe timpul iernii. Lumină foarte puțină. Toate acestea pot să provoace căderea frunzelor și ar mai fi și alte probleme. Dar dacă am ajuns în această problemă, trebuie să ținem cont, odată ce a pierdut frunzele, noi trebuie să o dăm mult mai puțin, să le lăsăm să-și revină. Și chiar dacă vedem că nu își revin, înseamnă că trebuie să intervenim imediat și am să vă arăt acum pas cu pas ce trebuie să facem la aceste plante pe care stau să moară, le refacem din nou ca și aceasta. Trebuie să ținem cont totdeauna, oglinda părții exterioare este de fapt ceea ce se întâmplă aici, în ghiveci, la nivelul rădăcinilor. Acum am să ne uităm să vedem cum se prezintă rădăcinile la această plantă și probabil vom găsi cauza de ce au căzut frunzele. Rădăcinile sunt prezente, par relativ bune, sunt vii, nu sunt putrezite. Problema pe care o avem aici este solul. Este un sol foarte compact. Auziți cum sună? Deci în acest fel rădăcinile nu mai reușesc să meargă înainte, să caute elementele nutritive. Când plantele noastre aruncă frunzele, ele de fapt încep un proces de autoapărare împotriva morților. Retrag toată energia din frunze care se află încă în frunze, o retrag în lăstari, în crengi și în tulpină, de altfel și în rădăcini, energie necesară ca în momentul când este o schimbare să reușească să repornească. Ce fel de schimbare? Deci odată cu venirea primăverii, este mai cald, mai multă lumină, ele vor reporni. Dar dacă problema persistă, aici, la nivelul rădăcinilor, e posibil ca în următoarea iarnă să o luăm de la capăt. Să nu reușească să țină frunzele, să nu reușească să înflorească, să fructifice și așa mai departe. Cum și în ce proporție schimbăm solul în acest caz? În acest caz, unde este un sol foarte compact, unde solul nu mai este bun, îl schimbăm cu totul. Deci nu vom trece la un ghiveci mai mare, trebuie doar să schimbăm solul. Venim efectiv și eliberăm toate rădăcinile de solul vechi. Țin să menționez că este o operație de urgență, o operație de necesitate. Dacă plantele noastre sunt frumoase, au frunze, nu au ajuns în acest stadiu, nu facem acest fel de schimbare de sol atât de drastică. Dacă observați, nu este un sol, acel sol obișnuit pe care îl cumpărăm pentru citrice. Seamănă cu solul din grădină. Să nu faceți greșeala să puneți sol din grădină pentru că este un pH diferit. Este un sol, un pământ, dar este cu pH-ul potrivit. Este de fapt solul cu care s-a născut această plantă din țara de origine, unde solul este exact cu pH-ul de care are nevoie lămâiul nostru. Eu mă folosesc de această unealtă pentru a elibera pământul de printre rădăcini. Este foarte bine și cu o șurubelniță. Odată eliberat pământul de printre rădăcini,
Trebuie să ne asigurăm că rădăcinile nu sunt atacate de un fung, de o bacterie. Nu putem vedea cu ochiul liber, dar putem să desinfectăm preventiv. Într-o găleată suficient de mare ne pregătim soluția să desinfectăm rădăcinile și coroana. Usturoiul este un desinfectant foarte bun și în același timp și un insecticid. 5-6 căței de această mărime este suficient. Lăsăm câteva minute ca usturoiul să elibereze substanțele benefice în apă. Mai întâi desinfectăm coroana, ne ajutăm de o pensulă pe la toate încheieturile. În schimb, rădăcinile putem să le scufundăm de tot în această soluție benefică atât pentru desinfectare cât și pentru eventualele ouă de păduchi lânoși. Înainte de a începe această operație, mergem și ne procurăm sol specific pentru citrice. Nu contează marca, ce este important este pH-ul care este indicat pe sac. Deci pH-ul în apă nu trebuie să depășească indicele 6. Un sol foarte bun pleacă de la 4,5, dar nu trebuie să depășească indicele 6. Solul este posibil să aibă și material drenant. Mărunțim bine solul pentru că ne va ajuta foarte mult în momentul când vom pune sol printre rădăcini. Acesta este ghiveciul original. Cum vedeți, rădăcinile sunt aproape la bordul ghiveciului. Nu pun un ghiveci mai mare în foarfecele. Este bine totdeauna înainte să le desinfectați cu clor, alcool. Tăind o parte din rădăcini, stimulăm creșterea de rădăcini noi. Eu, în cazul de față, la această plantă, în această situație, am tăiat undeva la 40, 45, poate chiar 50%. Am spălat și desinfectat atât rădăcinile, atât planta, dar și ghiveciul în care a stat. Pun puțin sol pe fundul ghiveciului, după care fac o probă cu planta, cu rădăcinile. Rădăcinile nu trebuie să depășească bordul ghiveciului, ba mai mult, trebuie să stea 1 cm mai jos. Solul trebuie să ajungă cam 1 cm mai jos decât bordura ghiveciului, astfel încât când udăm să nu fie riscul ca apa să meargă pe din afară. Poziționăm cât de cât planta să fie dreaptă, ne ajutăm cu o mână, ținem planta în poziție dreaptă, iar cu cealaltă punem pământ de jur împrejur și între rădăcini. Nu trebuie să rămână pungi de aer. Cu un baston de lemn, acum voi încerca să protejez rădăcinile care au mai rămas. Mă ajut să duc solul printre rădăcini. Putem face și acest tip de bătăi. Important să vă asigurați că ați completat cu sol printre rădăcini, unde putem ajuta și cu mâinile să simțim părțile goale. O altă plantă ce a pierdut partea productivă, partea vegetativă, este acest lămâi. Frunzele ce le vedeți, acele verzi, nu mai sunt de la coroană, sunt de pe portaltoi, deci este un sălbatic, nu va produce. L-am lăsat să se dezvolte, să îngroașe cât mai mult lăstarii pentru a alege unul dintre ei în vederea altoirii. Voi tăia de aici, de la bază, chiar din acest punct. Orice unealtă pe care o folosim trebuie desinfectată înainte. După ce îl tăiem rădăcinile, le curățăm de pământul vechi. Deci am coborât foarte mult nivelul rădăcinilor pentru a putea acoperi cu pământ. Dar mai întâi, aici vom pune mastic cupric. Mastic cupric făcut în casă pe bază de aracet, oxid de cupru și ulei de măsline. În primăvară, după ce acest lăstar va intra în vegetație, se poate foarte bine altui și recupera o parte din
din planta care a mai rămas. În această parte este planta la care am lucrat astăzi, unde am schimbat solul, unde am tăiat împreună rădăcinile, am dezinfectat planta, iar în partea această plantă este o plantă de lămâi, pe care tot din motive de urgență, această plantă nu era în condițiile cele mai bune și a trebuit să schimbăm solul. Unii dintre voi chiar ați văzut video-ul, iar acum vom vedea rezultatele după 3 luni de zile. Planta pe care am lucrat-o acum 3 luni de zile este foarte bine, este foarte ok, are o culoare foarte frumoasă, este un verde foarte sănătos. După cum vedeți, sunt lăstari aproape de peste tot. A început acest proces cam acum o săptămână. Văd că sunt și boboci apăruți. Vreau să precizez că în toată această perioadă, această plantă nu a fost fertilizată. De ce? Un fertilizant pentru o plantă care este în repaus vegetativ este inutil, îi face doar rău. Din momentul când începe să intre în vegetație, atunci putem să ne gândim să începem ușor să fertilizăm. Dar nu în acest caz. Noi am schimbat solul, solul este bogat în elemente nutritive, ca și în acest caz în care am schimbat astăzi solul împreună, deci nu vom fertiliza, probabil undeva prin toamnă va trebui fertilizată această plantă. Deocamdată, pentru 2 luni de zile, 3, va fi în această formă, nu va avea vegetație, va începe la fel ca și această plantă să intre în vegetație peste aproximativ 2 luni jumate, 3. Nu exagerăm cu udările și să nu intrăm din nou în aceeași probleme pe care le-am avut până acum. Avem grijă atunci când solul este puțin uscat în suprafață, putem încerca și prin greutatea solului sau cu atingerea cu degetul. Dacă degetul se murdărește de pământ, înseamnă că nu este nevoie de apă. Udând de sus, beneficiază de umiditate până în profunzime, nu udăm niciodată din tăviță apa ce rămâne în exces. Udând ce ajunge în tăviță, o golim imediat. Nu lăsăm niciodată apă în vederea rezervei pe perioadă mai lungă de timp, pentru că în această porțiune rădăcinile vor putrezi și vom intra în aceleași probleme pe care le-am avut înainte. În ce perioadă se schimbă solul? În cazul nostru se schimbă imediat când plantele noastre au intrat în stres, au intrat în această suferință și nu mai reușească să repornească. Deci nu este o schimbare de sol clasică, o schimbare de sol în mod normal, ca la o plantă de acest fel. Această plantă este super sănătoasă, nu trebuie să intervenim drastic, nu trebuie să tăiem rădăcinile, nu trebuie să le spălăm, să le dezinfectăm. La această plantă doar trebuie să eliminăm puțin din sol și asta o vom face într-un alt video, vom face schimbarea de sol la o plantă în regim normal. La plante în regim normal se schimbă solul când sunt în vegetație, în primăvară sau în toamnă. Acum să vedem ce s-a întâmplat între timp în sol, în ghiveci, cu rădăcinile pe care le-am lucrat acum 3 luni de zile, pe care le-am lucrat împreună, cum spuneam, unii dintre voi chiar ați văzut videoul. Eliberez această scoarță pe care am pus-o pentru a menține aciditatea în sol. Este scoarță de pin. Atenție, nu puneți orice fel de scoarță, doar scoarță de pin sau mai bine nu puneți nimic. Voi acasă nu va trebui să controlați starea rădăcinilor. Nu este bine ce fac eu acum, eu doar vreau să văd și să vă arăt și vouă ce s-a întâmplat la rădăcini, cum au evoluat, dacă au evoluat. Am și eu aceeași surpriză ca și voi. Rădăcinile au început să pornească, să iasă în căutarea elementelor nutritive. Aceste puncte albe este un semnal
că planta este în mișcare, a început să își dea drumul la rădăcini. Vedeți toate aceste rădăcini. Această rădăcină chiar a ajuns la marginea ghiveciului. Acum am să încerc să-l pun ușor înapoi. Mă bucur că vi-a fost de ajutor. Ce pot să vă spun? La revedere!